Salutare și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Adrian și vom povesti astăzi despre plecarea de pe loc și despre ambreiaj. Ambreiajul știm că este un element care dă bătăi de cap multor șoferi proaspeți, însă am observat la cursurile de conducere defensivă că și șoferii experimentați au unele probleme care se reflectă în timp în costuri de exploatare, dar poate fi chiar și o problemă de siguranță. Vom vedea exact la ce mă refer în cele ce urmează. Pentru a putea utiliza corect ambreiajul și a ne fi cât mai simplu să învățăm plecarea de pe loc, trebuie să avem o înțelegere de bază asupra funcționării acestuia. În acest scop vedem o schemă simplificată a întregului sistem. În partea stângă avem motorul, în partea dreaptă avem transmisia și roata mașinii noastre, iar la mijloc se găsește ambreiajul. În realitate avem de-a face cu 3 sau mai multe discuri, însă pentru a ilustra conceptul folosim doar 2 plăci pe care le vom angrena. Pentru început avem pedala de ambreiaj apăsată, moment în care pornim motorul. Observăm că doar partea stângă din schema noastră se află în mișcare. Pentru a porni de pe loc urmează să angrenăm plăcile prin ridicarea pedalei de ambreiaj. Ridicăm ușor piciorul și constatăm că inițial nu se întâmplă nimic. De fapt, ce facem acum este să apropiem discurile până în momentul în care acestea se ating. Acest moment îl numim punctul de agățare și este necesar să facem o scurtă pauză în ridicarea piciorului. Mașina se pune ușor în mișcare și putem ridica piciorul complet de pe pedală. Vom parcurge în continuare o serie de exerciții practice. Pentru cineva care nu a mai condus niciodată, primul pas pe care trebuie să-l facem este să ne familiarizăm cu funcționarea pedalelor. Și pentru asta vom apăsa fiecare pedală cu motorul oprit. Sigur, primul pas este să tragem frâna de mână pentru a ne asigura că mașina nu pleacă nicăieri atunci când vom apăsa ambreiajul. Pedala de ambreiaj se apasă energic și până la podea și se eliberează lent și în 2 etape. Pedala de frână nu ne va oferi indicii folositoare cu motorul oprit, astfel că vom trece la pedala din dreapta, accelerația, unde vrem să înțelegem cu câtă forță se opune arcul pedalei. Momentan nu vom avea cu siguranță nevoie să apăsăm până jos, ci probabil undeva la 25% maxim. La multe mașini moderne, pentru a putea porni motorul, este necesar să apăsăm pedala de ambreiaj. Și totodată un obicei foarte bun este să ne obișnuim să stăm cu piciorul pe frână, dacă mașina stă pe loc. Deci ambreiaj și frână, apoi pornim motorul. Pentru început vom folosi doar pedala de ambreiaj. La mașinile diesel este ușor de făcut acest lucru. La mașinile pe benzină cu electronică mai modernă avem o asistare la plecarea de pe loc, motorul să accelereze puțin, însă chiar și la mașinile convenționale pe benzină care au ambreiajul într-o stare tehnică bună vom putea să punem mașina în mișcare dacă suntem pe loc drept, doar cu ajutorul ambreiajului. Ok. Debreiem, apăsăm ambreiajul până jos, adică cuplăm treapta întâi de viteză, eliberăm frâna, suntem pe loc drept, mașina nu merge nicăieri, frâna de mână este jos, ok? Căutăm punctul de agățare. Și odată ce l-am găsit, atunci mașina veți simți că se pune în mișcare. Facem o pauză aici, Facem o pauză aici. Apoi debreiem, frânăm foarte ușor până se oprește mașina pe loc. Iar acest exercițiu îl vom face de câte ori este necesar, până ne este foarte ușor să punem mașina în mișcare. Debreiem și căutăm punctul de agățare. Vedem aici. Este exact punctul în care mașina se pune în mișcare. Nu depășim acest punct, Ne jucăm în sus și în jos cu pedala.
Următorul exercițiu pe care îl facem este exact la fel, doar că acum vom elibera complet pedala de ambreiaj. Da? Deci debreiez la fel ca și înainte, caut punctul de agățare, iar aici o să număr 1, 2, 3. Pe urmă eliberez complet pedala și mut piciorul stâng pe pedala falsă din stânga. Da? În continuare vom adăuga și accelerația în această ecuație. Haideți să ne familiarizăm un pic cu ea, de această dată cu motorul pornit. Da? În partea din stânga, în tabloul de bord, avem turometrul, care ne indică viteza de rotație, să zicem, a motorului. Accelerând ușor, încercăm să ajungem la 2000 de ture și să menținem acolo. Ok? Undeva în zonă. Nu trebuie neapărat 2000,0. Da, apoi mai greu o să fie la mașina asta. Mașinile mai noi au controlul accelerației electronic. Da, nu mai e ca la mașinile vechi. Și încercăm la 1500. Da, vedeți că aici, deși țin piciorul fix, calculatorul îmi joacă mici feste, nu mă lasă să stau chiar acolo. Dar încercăm să punem turometru în zona aceea. Facem de câteva ori acest exercițiu, apoi o să încercăm să combinăm mișcarea celor două picioare și să facem startul de pe loc un pic mai rapid decât înainte. Odată ce stăpânim și pedala din dreapta, respectiv accelerația, este momentul să le punem cap la cap și să folosim ambele picioare. Vom face un start de pe loc un pic mai rapid, dar foarte lin, fără trepidații. Ok? La fel ca și înainte, eliberăm până la punctul de agățare, iar de aici încolo pot să încep să accelerez ușor și ce iau din stânga, de pe ambreiaj, pun în dreapta pe accelerație. Da. Vom folosi foarte puțin pedala de accelerație. Apoi, ca să ne oprim, debreiez și calc ușor frâna până ne oprim. Ce mai trebuie menționat, la mașinile diesel evităm să accelerăm atâta timp cât folosim ambreiajul. Da, deci eliberăm prima dată ambreiajul și apoi începem să accelerăm. La mașinile pe benzină facem această procedură exact cum am făcut-o acum. Da, e o forfecare. Ce luăm din stânga adăugăm în dreapta. Următorul lucru despre care trebuie să vorbim este alunecarea ambreiajului. Alunecarea ambreiajului este acel punct intermediar, da? Când suntem pe la punctul de agățare și stăm cu piciorul acolo, practic plăcile ambreiajului alunecă. De asta numim asta alunecarea ambreiajului. În mod normal trebuie să evităm să-l alunecăm și să o facem la turații cât mai joase atunci când este absolut necesar. Dar următorul exercițiu se va baza exact pe o alunecare și este menit să ne dezvolte și mai mult controlul asupra ambreiajului și al plecării de pe loc. Suntem într-o ușoară rampă și scopul aici este să folosim doar pedala de ambreiaj, doar pedala din stânga, pentru a ține mașina pe loc mai întâi, apoi eliberez foarte ușor, dar continui să alunec. Trebuie să fim foarte finuți cu utilizarea pedalei, da? Blochez acum, opresc mașina pe loc, iar nu am folosit frâna, mai apăs un pic pe ambreiaj și o las să vină la vale, dar foarte încet, foarte controlat, continui să fiu în jurul punctului de agățare, iar opresc, iar urc, opresc din nou, o las să coboare controlat, da? La o viteză foarte, foarte mică facem acest exercițiu. Nu folosesc decât pedala din stânga, după cum puteți vedea. Sperăm că a fost de ajutor ceea ce am prezentat astăzi, exercițiile noastre menite pentru a dezvolta abilitățile de utilizare a ambreiajului. Încă un lucru, am pomenit la început că poate fi și o problemă de siguranță felul în care folosim ambreiajul. Multă lume am văzut că în viraje calcă ambreiajul și ăsta e un lucru greșit. Da? Vrem să ținem mașina tot timpul în tracțiune. Când ne apropiem de un viraj, frânăm, retrogradăm în treapta pe care o considerăm necesară, potrivită pentru virajul care urmează, iar apoi ne mutăm ușor pe accelerație. Deci nu
nu folosim ambreiajul în viraj pe cât posibil. Ok, nici nu o să accelerăm decât foarte puțin, atât cât să nu fim în frână de motor. Cam asta a fost episodul de astăzi. Vă așteptăm să dați like, subscribe și ne vedem la episoadele următoare.